Planul zilei de astăzi este să testăm plajele din apropiere de Budva. E clar că aici suntem în cel mai exclusivist loc din Muntenegru. Mi se pare foarte interesantă această tranziție de la un sat pescăresc. A ajuns cel mai important loc din punct de vedere al luxului. 4 euro pe ora de parcare aici, cred că este cea mai scumpă parcare pe care am plătit-o vreodată. Dacă mai dai și 40 de euro pe șezlonguri, sunt totuși niște prețuri mari. Oamenii de acolo plătesc peste 2000 de euro pe noapte. Ia uitați ce avem aici, nu sunt mici, porția asta costă 50 de lei. O informație importantă e că aici în Muntenegru șezlongurile în general nu se vând separat. Am venit să mai vedem o plajă care este foarte populară, are mai multe facilități, adică este plaja propriu-zisă, dar are și piscine, restaurante. Asta este Muntenegru, cu plaja asta superbă și muntele ăsta care ne acompaniază mereu. Este absolut incredibil ceea ce am descoperit. Salutare oameni buni și frumoși din Muntenegru, suntem în zona Budva și astăzi vrem să vizităm plajele de aici. Și o să începem cu una dintre cele mai frumoase, dar și cele mai faimoase plaje de aici. În spatele meu este insula Sveti Ștefan, care pe vremuri era o insulă fortificată a pescarilor. Însă în anul 1950 a devenit un resort de lux. A atras de-a lungul timpului multiple personalități precum Marilyn Monroe, Sophia Loren, inclusiv personalități contemporane precum Djokovic și-au făcut nunta aici. Dar, de asemenea, a atras și dispute, pentru că localnicii consideră că plajele ar trebui să fie publice, însă resortul restricționează accesul turiștilor și al localnicilor aici. Din fericire, o să putem vizita o plajă care este publică, așa că mergem acum acolo. Oricum, e absolut spectaculos și am înțeles că plaja o să fie cu pietre roz, așa că hai. Încercăm acum să coborâm către plajă. Dar drumurile pe aici sunt provocatoare, pe lângă serpentine și diferența asta de nivel. Nici nu știm exact, am băgat pe Google Maps, dar am văzut mai multe indicatoare, deci ori sunt mai multe căi de acces, ori nu știm, dar vrem să ajungem la o parcare organizată. Da, e cam complicat pe aici, adică infrastructura e destul de problematică, însă nu ne dăm bătuți, ne dăm tot înainte. Am reușit să găsim drumul corect, nu era acela, să știți. Acela ducea la o plajă de nudiști, să știți, foarte aproape de aici. Da, greșiserăm noi locația pe Google Maps. Acum vrem să parcăm cu plată și văd că-s două opțiuni. Asta cred că e parcarea principală și mai era la un beach bar, dar nu știu, după aia trebuie să rămânem acolo la beach bar. Hai să vedem. Am citit că e scumpă parcarea, vă spunem imediat. Da, și sunt unii care se bagă, ia uite mă ce frate sunt, deci eu stau aici să intru frumos și el a trecut pe lângă, vezi? Ah, super. Deci trebuie să ne organizăm mai bine, dar bine, ăla e cred că de aici rezident ceva se vede. Dar nici nu plătește parcarea. Sunt multe șmecherii care se fac pe aici pe Muntenegru. Mă refer aici la modul în care se conduce, oamenii de pe aici sunt destul de ciudăței în trafic, deci să fiți foarte atenți, vă spune șoferul aici. Că sunt destul de irresponsabili șoferii din Muntenegru. Este 4 euro pe oră, deci trebuie să ne bucurăm la maxim de fiecare oră pe care o petrecem aici. Da, ăia plecau, Nu le-a plăcut, da. Da. Prețul era destul de mare. Nici nu ne convine prețul, dar Ce să facem, da. Parchează repede că trece ora. Da. 4 euro pe ora de parcare aici, cred că este cea mai scumpă parcare pe care am plătit-o vreodată în viața mea. Deci mare atenție dacă veniți aici în Muntenegru, că parcările sunt scumpe. Ia uite ce drăguți intrăm noi aici pe plajă. O plajă cu pietriși. Îmi lipsește sincer nisip. Deci ca totul să fie perfect ar fi putut să fie nisip aici, dar nu. Aici toate plajele sunt cu pietriși. Nimic nu e perfect, Alex. Ce Exact. așteptări să ai? Oricum, mie îmi place că există zona asta cu șezlonguri, dar sunt și foarte mulți oameni care s-au organizat și s-au pus aici pe plajă. După ce plătești 4 euro parcarea pe oră, dacă mai dai și 40 de euro pe șezlonguri, sunt totuși complicat. niște prețuri mari, adică inclusiv pentru cei care vor să acceseze facilitățile publice, prețurile sunt foarte mari. Exact, deci până acum Muntenegru mi se pare destul de scump în privința facilităților. Hai să vedem, stăm aici? Mă duc să văd cum e apa. Hai să vedem cum este apa, că până la urmă pentru asta am venit. Îmi place că în primul rând apa nu are niciun fel de val, zici că e lac. Ce bună e! Ia! Adică e rece, dar e exact cum trebuie, pentru că afară e foarte cald. Exact. Și uite-te cum arată, uite-te ce culoare are, adică e... Zici că e un izvor, așa arată, e foarte, foarte limpede.
Da, într-adevăr, e genul ăla de apă în care stai vreo 10 minute până intri, că e destul de rece, dar odată ce ai intrat e greu Nu să mai ieși după aia, mamă, e perfect. Da. Păcat că trece timpul la parcă. Voiam să vă spun că, uite, totuși, suntem fix pe plaja de lângă resort, da? Deci acolo e resortul. Și să ne amintim că oamenii de acolo plătesc peste 2000 de euro pe noapte. Numai personalitățile importante pot fi acolo, dar ne bucurăm că suntem și noi aici la plaja asta. Pe partea cealaltă e plaja privată și cred că resortul mai are și alte plaje încolo. Ok, deci după digul ăsta, pe partea cealaltă am văzut eu ceva, că e o plajă care arată mult mai interesant, poate o să mergem să o filmăm și deci aia e cea privată. Da, e privată. Ok, deci asta este cea deschisă publicului. Da. Iar aici, din ce am citit, dacă vrei să stai la șezlong, în primul rând, prețurile sunt de vreo 50 de euro pentru un set și după aia scad până la 30 de euro cu cât te duci mai în spate. Adaugă la asta și taxa pentru parcare și dacă vrei să mai faci consumație, sunt niște costuri foarte mari. Păi da, zic că te duci lejer la 100 de euro pe zi, fără niciun fel de grijă te duci aici. Da. Dacă vrei să dai 2000 de euro pe noapte, cred că ai și șezlongul inclus. Așa ar trebui. Uitați cât de frumoase sunt pietrele astea. Sunt roz, maronii, așa. Și cu apa asta, superb, superb. Chiar ai impresia că ești la munte și că ăsta e un lac. Exact. Pentru că, uite ce peisaj avem în jur, toți munții ăștia. Aici cu cetatea. Superb. Exact. Seamănă parcă cu Italia, nu? Da. Da. De ce nu? Dar e destul de rece apa, să știi. Da, eu încă îmi fac curaj să intru, dar mă îmbie, adică aș vrea pentru că e atât de răcoritoare și cred că trebuie doar să depășești momentul ăla, să te acomodezi, că după aia nu mai ieși. Camere va trebui să depășesc eu momentul. S-a dus. Cum e? Convinge-mă! Convinge-mă să vin! Plutitorul, foarte frumos. Wow, ce freză superbă. Mi-a plăcut demonstrația. Cum e acum apa? E bună? E bună, e bună. După ce te arunci, e bună. Hai că-mi fac curaj. Gata, nu se mai poate, că o să am regret. Deci dacă nu intrați în apă, sigur o să regretați. Trebuie să o faceți. Asta îi spun eu mamei mele, că ea nu vrea. Ea nu vrea în apă, că e prea rece. Dar după aia o să zică, bă, trebuia să fi intrat și eu în apă. Un lucru foarte interesant despre acest hotel e că până anul ăsta a fost închis timp de 5 ani din cauza că autoritățile și cei care operează resortul nu au reușit să ajungă la un consens. Oamenii au protestat pentru că plajele care ar fi trebuit să fie publice erau închise și accesibile doar oaspeților, așa că timp de 5 ani au fost discuții. Acum, în continuare, insula e accesibilă doar celor care sunt cazați aici. Plaja pe care o vedem aici, care într-adevăr e și mai spectaculoasă, e cea mai frumoasă. E privată și la fel, dacă ești cazat, o poți folosi. Dar, totuși, s-a cedat și o porțiune publică, cea pe care am stat și noi și ne-am bucurat. Deci s-a făcut, parcă ar fi fost mai frumos aici. Adevărat, da, s-a făcut cumva un compromis, să spunem așa. Dar aici unde au acces doar cei care sunt cazați, plaja asta este clar mult mai spectaculoasă, adică vezi că sunt și acele zone turcoaz. E stânca acolo. E stânca acolo. Știi cum e, unde cumva și nisipul, vezi că parcă e mai fin. Unde nu ai acces, unde n-ai acces parcă e mai frumos. Da, chestia ciudată e că totuși nu e, ar fi putut să pună aici niște copaci sau ceva ca să le dea oamenilor intimitate, că noi stăm și filmăm așa. Da. Dar uite și grădinile cum arată, cred că toată zona asta face oarecum parte din resort. E clar că aici suntem în cel mai exclusivist loc din Muntenegru și mi se pare foarte interesant această tranziție, cum de la un
un sat pescăresc, unde, na, vorba aceea, trăiau oameni normali, da? A ajuns să devină cel mai important loc în care poți să vii dacă vrei să vizitezi Muntenegru din punct de vedere al luxului. Pentru că noi am mers direct la plajă de dimineață, am venit acum să mâncăm, am parcat mașina și uitați-vă cum sunt peisajele, peste tot e ceva, Da. mamă, cum arată Superb muntele ăsta, marea, viewpoint-uri peste tot, plaje peste plaje. Hai să vedem intrarea, uite și restaurantul ăsta are vedere. Hai că v-am găsit aici un loc, ceva frumos, ceva memorabil, uite, Wow. pe partea acolo, pe stânga. E Vai, ceva ce de frumos. nedescris în cuvinte. Hai și mai în față. Și uite, se vede încolo și Sveti Ștefan. Exact. Uite, fix aici Păstrăm- zic că e cea mai bună masă. Superbă masa asta, luați loc, fetelor. Doamne, cât de minunat e peisajul și uite și plaja aia de jos cât de frumoasă e. Dacă mă întreb pe mine, e mai frumoasă decât cea pe care am fost noi. Da, dar e foarte mică asta. Da, Uite e. cât de mare e parcarea și plaja e foarte mică. Da, da. Dar golfurile astea sunt de dreptul spectaculoase. Adică noi asta am vrut să vă arătăm cumva priveliștea de aici și din locul în care vom mânca. Hai să vedem că e și bună mâncare acum. Ce ai, Alex, acolo? Deocamdată am ales o supă de vițel, dar e supă cremă de vițel. Arată interesant, n-am mai mâncat sincer așa până acum. Uite, și cu legume. Chiar sunt curios să văd ce gustul avea. Este o supă clasică, tip cremă, și cu vițel în interior, cu carnea asta. Dar e bună. Arată ca un cozonac. Da, și carnea e foarte fragilă. Iar pâinea chiar e senzațională. Uite ce drăguț e. Și aici avem o ciorbă de pește. Puțin pește, dar așa, dietetic. Da. Cred că e borș, sunt curioasă dacă e acră. Și am mai comandat ceva tradițional aici, dar se pare că este tradițional și la noi acasă. Stați să vedeți despre ce e vorba. Ia uitați ce avem aici. Nu sunt mici, am făcut o rimă, sunt cevapi, cred că așa se pronunță. De fapt, tot un fel de mici, carne tocată, sub formă de kebab. Sunt tradiționali, se găsesc aici în Balcani peste tot, în Serbia, în Muntenegru, Croația, Bosnia. Și diferența ar fi că ăștia sunt mai puțin condimentați decât micii noștri, n-au bicarbonat și focusul ar fi pe gustul cărnii. Da? Ia să vedem. Cum e treaba? Mie mi se pare că Simona se porția... uită așa, tânjește la ce e Nu, pe că ei acolo. nu-i plac mici, dar poate ăștia îți plac. Vreau să spun că porția e destul de mare, adică Da. au venit aici 10 mititei Da, deci comandați cu încredere, că porțile sunt generoase aici. cu cartofi prăjiți și porția asta costă 50 de lei. Bun, bun. Adică Deci vine... ar veni vreo 5 lei pe mic, dar îți dau și cartofi, dar aici o altă diferență, nu mănâncă mici cu muștar. Da, Și da. nu cred că știu, dacă le-am spune noi, poate că... Dar se gustul ia e unul? diferit, zic eu, din ce am mai încercat în trecut. Hai să vedem dacă... Dar e ciudat că eu când iau carnea asta tocată îmi vine să dau prin muștar, Da, nu știu ce da. să fac acum că eu mănânc așa direct. Exact. Au să o dai prin castravete să... și Cu ceapă, cu ceapă roșie, mănâncă da. ei. Ce am remarcat eu la cevapi e că au mai mult gust de grătar. E un pic diferit gustul, dar forma e similară și sunt mai mici totuși. Deci sunt mai mici decât micii. Nu, sunt mai subțiri, Dar parcă. mai subțiri, exact. Da, e foarte bună carne, are gustul ăla de carne făcută la grătar. Da. Mai mult gust de grătar decât de... Micii noștri sunt speciali. Da. Deci chiar sunt. Dar gustul e foarte bun. Dacă eu mă bucur că poți să găsești și aici derivați din mici. Foarte, foarte bun, foarte gustoși. Timp în care plaja în continuare este de admirat. E incredibil peisajul, adică restaurantul ăsta în sine este foarte, foarte fain și o să vă spunem la final și cam cât a fost nota pentru această masă, pentru că noi vrem să vă arătăm realitatea de aici, cam cât de avantajos este să călătorești în Muntenegru. A venit și nota de plată, a fost 27 de euro pentru tot ceea ce ați văzut, adică 2 ciorbe, acei mici, da, cum i-am denumit așa ca să fie generic înțeles. Ce a mai fost? O Un bere? cappuccino ciocola și una dintre ciorbe a fost de pește, adică în general asta de pește e oricum puțin mai scumpă. Bacșișul n-a fost inclus, deci să fie vreo 29 de euro sau 30 de euro. Ni se pare un preț chiar bun, Da, comparativ și eu zic că e bun. cu ce am văzut în stațiune, în Budva, în condițiile în care aici avem o priveliște spectaculoasă și mâncarea a fost foarte bună. Da, care a fost foarte bună. Deci recomandăm acest loc. Da, se poate și pe buget.
Deci acum mergem din nou la plajă, nu? Da. Hai să vedem. V-am zis că planul zilei de astăzi este să testăm plajele din apropiere de Budva, așa că acum am ajuns la o altă plajă. E chiar greu să alegi. M-am uitat pe Google Maps și sunt atât de multe golfuri, opțiunile sunt nelimitate, dar variază tipul de plajă, costul șezlongului, apa. Aici, de exemplu, vedem că e mai verde, are altă culoare. Da, altă foarte, foarte frumos. E mai îngustă. Da, arată foarte frumos. Însă problema principală aici este cu parcarea, pentru că e foarte, foarte plină această zonă și trebuie să fie un șofer chiar pregătit pentru ce e aici. Uitați-vă cât de mare e panta asta, Da. să nu care cumva să nu uitați mașina fără frâna de mână trasă, că e complicat rău de tot, adică noi abia am găsit loc de parcare. Și mai e o problemă, evident, costul parcării. Da, Din fericire aici am găsit un loc unde este 1,5 euro pe oră. Noi, dacă stăm 2-3 ore, o să vină Da. aproape costul unei ore pe Sveti Ștefan, deci e Exact. mai bine. Dar nu sunt opțiuni gratuite. Sau, Da. mă rog, pe riscul vostru. localnicii mai știau o parcare pe care noi am ratat-o, unde era 4 euro toată ziua. Dar era plină. Ia uite, Simona că e e chiar bine pe încântată. Hai pe acolo. Da, Pe sperăm că... alții o iau pe acolo, ne luăm după ea. Da. A găsit o zonă cu umbră, deci e bine. Ai mai văzut tu pe cineva pe aici? Ah, ok. Hai la plajă să vedem cum e apa aici. Sperăm că e puțin mai caldă. Să o convingem și pe ea să intre în apă. Dar oricum, coborârea e frumoasă. Wow, cum arată apa, ce culoare. Wow, eu când ți-am spus că fiecare plajă aici e diferită. Da, Vai, chiar arată super. foarte, foarte bine plaja. Uite, aici e un restaurant. Da, da. Aveam opțiunea să mâncăm și aici, dar am zis că poate fi prea cald. Dar frumoasă plaja. Vai, Chiar cum arată foarte, foarte bine. Cam accidentat terenul, dar merită deranjul. Super. Și atmosferă. Chiar fain. Să iei aici un baldachin acesta este 60 de euro. Deci e baldachinul și locul ăsta de stat în față. Numai că din păcate e full totul, deci nu mai poți să iei nimic la ora asta. Această plajă pare că este foarte faimoasă printre localnici. Peste tot ni se spune că sunt mulți localnici astăzi aici. O să vedem dacă găsim cumva mai în față un loc cu șezlonguri și mai retras, așa, să vedem ce variante mai există. Apa, în schimb, e foarte, foarte bună, la fel de răcoroasă ca și dincolo, numai că efectul deosebit este dat de aceste roci albe din apă, Da. sunt mai mari decât dincolo. Trebuie să intrăm cu papucii ca să poți să te miști bine. Da, dar de la pietrele astea albe e culoarea atât de Da. bleu. Deci culoarea chiar este deosebită. Yes! Trebuia să fi venit cu umbrelă, sincer, nu Da. ne-am organizat, dar foarte mulți oameni vin cu umbrelele și cu prosopul. Și cel mai bine așa. Și când te gândești că aveam, Noi, din păcate, nu am reușit să găsim niciun șezlong sau orice altceva și în zona aceasta, dar ca reper, dacă șezlongul este pe primul rând, ar fi fost 30 de euro și pe rândurile din spate ar fi 25 de euro. Este ora 3 când filmăm acest material și e mult prea plin ca să mai găsim ceva disponibil, deci probabil că este ideal să vii aici la prima oră, când probabil atunci vei găsi niște locuri disponibile. Acum nicio șansă. o informație importantă e că aici în Muntenegru șezlongurile în general nu se vând separat. Se vând la set de 2 cu umbrele, deci prețurile pe care vi le-a spus Alex aici sunt pentru set. Problema apare atunci când sunteți numări impar, pentru că oamenii spun că în general cei de aici vor să vândă așa setul pentru că umbrela acoperă 2 șezlonguri. Dacă ei ar vinde un șezlong cu o umbrelă, ar trebui să cumpere mai multe umbrele, ceea ce nu e rentabil pentru ei. Problema e că trebuie venit din timp. Foarte din Vedeți, timp, asta am chiar zis și eu. dacă uneori costul nu e atât de avantajos, totuși se umplu locurile. Șansele sunt nule să mai găsești la ora asta. În schimb, eu mă bucur de muntele ăsta. Uite și ce frumos se vede acolo. Un pic așa tot muntele pe noi. Și să știi că suntem bine poziționați pentru că în zona aceea sunt aduși oamenii de la tur să facă snorkel. Ce frumoasă e culoarea apei aici. Dar de sus, când coboram, se vedea verde, iar aici Da. e un Era altă bleu perspectivă. așa
Nici nu știu cum să denumesc, sunt atâtea nuanțe de bleu aici încât nu le mai știu. Ieri spuneam indigo, după aia am zis turcoaz, verde, asta ce culoare e? Asta este Bleu marin, bleu nu. marin, da. Este un bleu marin Spuma turcoaz. mării. Exact. Spuma mării nu există pentru că nu sunt atât de multe valuri. Nu, aia e o culoare, spuma mării e o culoare. Dar eu în continuare stau și mă uit aici până o să fac insolație la muntele ăsta cât de frumos e. Chiar e super fain. Și speram din suflet să se elibereze totuși un șezlong, dar nu, nicio șansă. Deci oamenii care vin aici au bani să dea pe șezlong sau, de fapt, în ideea în care plătești 30 de euro, vrei să stai și totuși o Da, zi. deci sunt profesioniști oamenii, nu se joacă. Da, așa e. Dacă pleacă oamenii, am observat, poate se duc să mănânce, poate și-au mașina, pleacă, după aia se întorc aici. Da, mergeam și noi până acasă, făceam ceva edituri, după aia ne întorceam aici. Așa, asta e. Bine că am prins totuși loc aici pe jos și bine că totuși plajele astea au și zonele acestea în care poți să-ți pui prosopul. Dacă ai stat să depinzi doar de șezlong, în primul rând că ai bani și nu găsești. E foarte ok pe aici, unde poți să spui prosopul, chiar arată foarte bine. Și o să vreau să mergem un pic și pe acolo, să mai explorăm zona aceea. Da, arată bine cu excepția părții astea care nouă ni se pare chiar periculoasă. Adică uite cum se vede stânca, e clar că pică roci de acolo și sunt unii oameni care stau pe acolo pe sub și nu pare prea sigur. Noi nu ne aventurăm acolo, ne-am pus aici undeva. Uitați cum e și aici apa. Deci se vede absolut totul, iar faptul că sunt atâtea pietre albe care reflectă lumina face să pară că deasupra ar fi multe oglinzi. Chiar te poate ameți jocul ăsta de lumini, dacă te uiți așa atent. Chiar spectaculoase plajele. Asta este Muntenegru, cu plaja asta superbă și muntele ăsta care ne acompaniază mereu. Este absolut incredibil ceea ce am descoperit aici. Superb! Ar mai fi un detaliu care ar face lucrurile perfecte, să fie apa cu vreo 3 grade mai caldă. Da, da. Adică Era mai bine. nouă ne place faptul că ne răcorește, dar de fiecare dată când ieșim din apă, dacă stăm mai mult de un minut afară, deja începem să ne dezobișnuim și iar ni se pare rece când intrăm și e un efort de fiecare dată. Da, e un pic răcoroasă apa, să zicem așa, dar e ok. Da, dar recunoaște că ai fi vrut să sari aici pentru că e rece, nu sari. Ne teamă un pic. Recunoaște. E prea frumos, îți vine să sari, dar după aia ți-amintești, mamă, păi dar e rece rău de tot ce mă fac. Copiii ăștia sar, vezi? Da, prea frumos. Voi vedeți cum se vede apa asta? Uite, dacă toți suntem aici, suntem foarte curioși să ne spuneți care este cea mai frumoasă plajă pe care ați văzut-o în viața voastră. Ne interesează, suntem curioși că poate cine știe, o să ajungem și noi pe acolo. Sau poate am fost deja și împărtășim aceleași amintiri comune. Noi nu știm să vă spunem, de fapt, trebuie să ne gândim. Avem, cred că, un top 10. Da. Dar oricum astea din Muntenegru clar sunt spectaculoase, adică trebuie să intre și Muntenegru în top 10. Plecăm de aici, dar ne-a plăcut foarte mult. Chiar ne gândim dacă să mai revenim, dar puțin mai organizați data viitoare, încât să prindem și noi șezlonguri, pentru că până la urmă prețul este asemănător ca pe celelalte plaje din centrul stațiunii, dar peisajul nu se compară. La fel, atmosfera chiar e de vacanță, Da, așa, da, că e stare de frumos. bine, muzica. Spuneau oamenii că seamănă cu Mykonos, știi? Umbrelele sunt frumoase, peisajul, Da, e palmierii. tare cu DJ, uite, cu muzică. Ai aici niște cortulețe, mai sunt căbănuțele alea pe acolo pe sus. De fapt, ăla cred că e barul. Acolo e barul și alea cred că sunt zonele separate unde poți să închiriezi, da, foarte frumos. Plantele astea sunt naturale, că nu par. Nu, asta, aici au greșit-o, puteau fi și plantele astea naturale, dar în rest, uitați-vă la decor. Muzică bună, uitați-vă cât de mare e locul ăsta și totuși e plin. Până la ora asta, acum mai sunt câteva locuri libere. Uite acolo, de exemplu, e liber acum. Da, e tare acolo că ai și sus, uite, poți să te urci și ai Da, da, zona da, asta da. suspendată. Păi ia să întrebăm zona asta cât e. Hello! Hello! Excuse me, for this place, how much is it per day? For whole day, ma'am, it's 80 euro. 80. No, this one 70 euro. First line, it's like 60 euros. Okay. And this one, it's like same. This
It's 50 euros, ma'am. And for sunbeds, 30. Yeah, first line is like 30 euros, ma'am. After that, second line, you get like 25 euro or 30. Okay, thank you very Thank you very much. much. Where are you from? I'm from India, sir. India. Thank you very much. Nice to meet you. Nice to meet you. Am aflat toate prețurile. Ăsta e 70, dar ai zona aia de sus Da. unde stau vreo 2 persoane. Aici pot să stea 4 persoane, zic Leger, eu, sau leger. chiar 5. Da, deci ai luat 6 persoane, trai zona asta și e Da. foarte bine. 60 de euro zona asta din față, unde la fel poate să stea o familie întreagă sau un grup de prieteni, iar șezlongurile în primul rând sunt 30 de euro 2 și mai în spate setul, 25 că asta de n-am euro spus 2. eu, bine că e setul de două. Da, setul, da. E bine, e bine. Da, da, chiar e bine. Iar aici au și restaurant și au prețuri destul de bune la restaurant, da? Iar decorul, ne-am îndrăgostit aici, sincer, de locul ăsta ne-a plăcut mult de tot. Am venit să mai vedem o plajă care este foarte populară aici în zonă, pentru că are mai multe facilități, adică este plaja propriu-zisă, dar are și piscine, restaurante, deci e o zonă unde poți să te relaxezi și să găsești cam tot ceea ce îți trebuie. Hai să mergem bine, să explorăm puțin locul, să Da, vedem. deci arată foarte bine. Ia. E diferit față de ce am mai văzut până acum. Sunt mai multe plaje în cadrul același complex. Vezi că Da, mai e una da. acolo, una aici mică, dar mie îmi place că ai și zona asta de piscină, adică sper că apa e puțin mai caldă decât în mare, asta ar fi bine. Acolo fiind o piscină mai mare pentru adulți, aici este o piscină mai mică pentru copii. Da. Și pare că acolo în zare este și un fel de aquapark unde poți să mergi să te distrezi. nu chiar, adică da, e zona aia pe apă, dar mai sunt niște zone gonflabile pentru copii și se întinde toată locația asta pe o zonă foarte, foarte mare, vezi? Da, e un golf așa în care văd că uite vând și niște bărci cu turiști aici. Aoleu, Deci sper să nu că e un loc- devină e super destul de aglomerat. populară această destinație. Da, hai să vă Da, hai să facem un vedem. tur și să vedem care sunt costurile aici. Destul de accesibil, zicem noi, pentru ceea ce oferă, adică nu se plătește o intrare Exact. ca N-am- să ai acces la piscină sau la facilități. Da. În schimb, trebuie să plătești șezlong, pentru că nu ai unde să spui tu lucrurile și nu, adică n-ar fi recomandat, poate că tu ai găsi să pui un prosop pe aici. E cam greu, că e beton, e Da, dar nu complicat. face nimeni asta, adică trebuie să-ți închiriezi șezlong, iar noi din ce am observat, prețurile sunt cam aceleași. Ai și zona aici lângă piscină și pe plajă 20 de euro. Da, uite ce scrie pe masă aici. 20 de euro setul complet. Adică 2 șezlonguri, masa și umbrela. Dar, din nou, aceeași problemă, nu poți să închiriezi un singur șezlong. Deci Da. noi fiind 3 persoane, ori luăm 2, ori luăm 4 și îi spun că nu poți să folosești un șezlong pentru 2 persoane, așa că Eu o să stau mai Alex mult o în să apă. fie sirena zilei. A, și uite o chestie, să nu uităm importantă, nu a trebuit să plătim parcarea. Iarăși, e bine de știut, pentru că în alte zone plăteai 5, 7, 10 euro poate pe parcare. Exact. Deci plătești doar șezlongul și dacă sunteți număr par, 10 euro pe persoană, mi se Merită, pare ok merită. și poți să intri și în piscină. Nu știm încă prețurile de la restaurant, o să le aflăm, dar văd că sunt foarte mulți oameni și cu copii și localnici, deci știind să cred că sunt Da. destul de accesibile. Mă duc să verific un pic apa de la piscină, să văd cât de caldă este. Arată foarte bine piscina și Da, cu foarte vederea bine. asta către mare, chiar am găsit un loc E chiar o opțiune frumos. bună aici. Bineînțeles că cei mai fericiți sunt copiii. Ia să vedem. Ia, E comparativ cu apa din mare, E la fel de rece? rece. Ah. Zic eu, dar trebuie să mai merg o dată la apa, să văd o dată da, mare dar cât de trebuie să rece e. verificăm și apa din mare. Măcar avem opțiuni, ne place, sincer. Adică e destul de turistic ce-i drept, dar Hai e că o n-ai spus atmosferă să- de vacanță și e altceva. Plaja, într-adevăr, nu e cea mai spectaculoasă Hai pe să o care vedem, am că vreau să văzut-o. văd și acolo cât de rece este apa. Că poate Deci apa aveam nu o e cea mai senzație. spectaculoasă culoare Da. pe care am văzut-o, dar Te bucuri de facilități. exact. Ia să vedem și aici cât de rece este apa. Nu sunt pietrele alea așa frumoase cum erai tu obișnuită pe alte plaje, deci e o plajă vulcanică, dar e ok, uite, mai acolo este foarte limpede. Da, rece. deci e cam aceeași temperatură aici în mare, la fel și în piscină, deci pare fi la fel. Da, dar aici sunt niște valuri. Nu știu Da. de ce se fac valuri. La celelalte plaje nu erau valuri, dar apa la fel e foarte, foarte limpede. Asta ne place, e curată. Îți place? Îmi place. Aici cred că este zona mai luxoasă, unde sunt și baldachinele.
Acolo este și un DJ, muzică. Atmosfera chiar e foarte faină pe aici. Ai multe zone unde poți să stai și v-am spus, atmosfera chiar e tare. Și uite, mai e o piscină acolo cu butoaie, cu chestii. Ia uite ce mișto e. Palmierii ăștia, într-adevăr, sunt falși. Ia uite, acolo e distracția. Hai, vă place? Da, aici poți să închiriezi și jet ski-uri. Uite, au un ponton aici frumos, 80 de euro pentru 30 de minute. Noi nu știm exact cam care sunt prețurile la jet ski-uri, că nu închiriem de obicei. Dar văd că poți să pleci și cu... Ce priveliște frumos! Da, priveliștea e superbă de aici. Uite, poți să pleci și cu canapea din aia să te tragă, adică ai multe sporturi acvatice. Și da, priveliștea de aici chiar e foarte faină, de aici unde se termină plaja. Se văd toate golfurile astea, se vede acolo muntele. Aici iar o zonă uriașă cu șezlonguri. Da, chiar tare! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. În legătură cu prețurile de aici, să știți că sunt mai multe locații, să spun așa. Adică aici e barul unde poți să ții cafea, bere, dar acolo unde era zona de club erau prețurile mai mari, chiar la duble. Era 11 euro un cocktail și 9 euro berea. Dar aici, de exemplu, unde poți să stai la terasă, e de la 4 euro o bere, un frappé 4 euro parcă, preț chiar ok, mâncare. Am văzut că e o zonă acolo fast food, deci bănuiesc că au doar cartofi prăjiți și sandwich-uri, dar e ok, găsești Da, ok da, prețurile sunt chiar în regulă. pentru toate buzunarele. Exact, poți să vii aici, mănânci frumos, bei o bere, te mai duci, te distrezi acolo la piscină, dansezi cu DJ, cu Iar o spumă. cafea, de exemplu, un espresso sau americano, aici e 2 euro. Da, Și mi se pare ai bune foarte prețurile, da. S-a lăsat seara și am ieșit și noi puțin prin oraș. Acum nu mai suntem în zona veche a orașului Budva, ci suntem într-o zonă mai modernă, unde ne bucurăm să descoperim tot felul de locuri interesante, unde fiecare om care a fost la plajă, la fel cum am făcut-o și noi, este pe aici prezent pentru a se bucura de atmosfera de aici. Chiar este foarte frumos, animat. Da, dar cel mai frumos este muntele. Ai Da. văzut cum se vede? Muntele de peste întotdeauna tot este fascinant, că îl vedem acolo în zare, așa, ne veghează. veghează, exact. Și la fel de frumoasă mi se pare natura de aici. Am văzut niște copaci uriași. Uite și ăsta e un copac uriaș. Da, și pentru că astăzi ne-a bubuit soarele rău de tot, deci n-am găsit niciun loc cu umbră, ne uitam să cumpărăm o umbrelă în asta de soare. Da. Este doar 14 euro, dar Nu cred că e prea... calitatea este de-a dreptul îndoielnică, adică s-ar putea să facem o insolație dacă luăm această umbrelă. Deci recomandarea zilei, nu faceți greșeala pe care am făcut-o noi, veniți cu umbrela de acasă dacă nu găsiți locuri unde să vă adăpostiți de soare. Mai ales dacă veniți cu mașina și mai ales dacă aveți deja umbrelă, adică Da, asta a fost Era cea mai mare cazul greșeală. nostru. E foarte plăcut să te plimbi pe aici seara. Vegetația este bogată, adică sunt peste tot flori și palmieri. și uite ce palmieri frumos într-acolo, da. E o zonă de promenadă un pic mai departe de malul apei. Eu sper doar din suflet să se vadă bine lumina sau imaginea, pentru că acum e cam seară. Dar, repetăm, chiar merită să vii pe aici să te plimbi și sunt fascinat de copacii ăștia, care cred că sunt un fel de neam de tuia sau ceva. Sunt ca cei din Toscana, știi? Da, sunt foarte, foarte înalți. Ăștia nu sunt cei mai înalți pe care am văzut aici. Ajung lejer la 30-40 de metri înălțime. Da, da, clar. Și uite ce am mai găsit aici, o statuie foarte drăguță. Nu știu ce vrei să E un reprezint. fel de rege, să știi, dacă te uiți de aici în unghiul ok, acesta. Viziunea artistică într-acolo se îndreaptă.
E un rege văzut din profil și dacă te uiți așa din față, Și s-a uite în pierdut. spatele regelui cum arată tufa aia. Da, Cu flori. Da, da. Ah, Foarte multe flori frumoase pe aici, într-adevăr. Super. Și uite, dacă ne primăm pe aici, ai impresia că ești în Santorini, observi? Da. Că sunt, uite cum arată clădirile. Se vede în fața noastră o piațetă. Exact, deci că ești în Grecia deja. Adică aici, în Muntenegru, ai foarte multe variante de arhitectură pe care le poți explora. După cum probabil că ați remarcat, dacă n-ați făcut-o deja, să vă fie uitat la vlogul anterior, în centrul vechi, unde este orașul vechi, este o arhitectură venețiană și e cu totul aparte, deosebită. Iar aici, ia uite, am făcut 2 pași și am ajuns în Grecia. Exact. Eu sper că au și un gyros bun aici. Și uite câtă lume e aici adunată la restaurantul Da, ăsta. da, foarte Cu interesant. coloane, așa, cu palmieri. Nu mă așteptam, adică aș fi căzut pradă capcanei de a merge pe aceeași rută pe care am mai văzut-o. Dar uite ce interesant este și pe aici. Exact, da. Cu Simona care ne-a spus, El trebuie, spunea, după în ce seara eu asta am să spus facem că altceva. să mergem în centru să vedem. Exact, hai să explorăm altceva. Mereu e ideea ei, să știți. Exact, Da. cele mai bune idei aparțin Simonei, ca să știți. Și pentru plajele de astăzi să o contactați pe ea să vă dea Exact, adresele, ea că este- tot ea a fost cu ideile. Ea este cea care gândește toate aceste lucruri, să știți. Omul din spatele camerei, organizatoarea, da, ea este Simona. Nu credeți tot ce auziți. Pe internet, nu credeți tot ce vedeți și Da, auziți pe interesantă zona asta, chiar frumoasă, da. Am găsit aici înghețată la 1 euro și am zis, măi, păcat să nu beneficiem de oferta asta. Nu știm tu cu exact ce vrei? așteptări să avem. Tu cu- Pistachio? internet. Sau coconut. No, Vrei pistachio. coconut with bits Coconut. sau hazelnut? Hazelnut. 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 Hai să te Păi cam, de 2 cam euro. mic, da, Da. cam mic globul. Minuscul, ok. 2 euro, ok, ține un pic, da? Mamă, ce mici sunt. Oferta, da, bună, dar înghețată pe măsură. Până a plătit Alex, voiam să facem degustarea, dar mie mi s-a terminat înghețata. E mai mică decât aia vafă, știi? Da. Dar e bună, adică totuși nu mi-a venit să cred că am găsit înghețată la 1 euro. Nici mie, dar oferta ți-am zis, e pe măsură, adică Dar mult prea spotolești mică. pofta de înghețată, Da. ăsta e scopul. E bună. Între timp, pe aici, pe stradă, e plin de oameni, multe terase la care se cântă muzică live. Și continuăm explorarea pe aici să vedem ce mai descoperim. Mergem acum pe un drum care e paralel cu faleza și aici sunt foarte multe magazine, e paradisul shoppingului. Am intrat și eu într-un magazin de sport, dar e foarte multă lume. Din Da. păcate lumina nu prea ne ajută încât să filmăm și nici nu prea filmăm înăuntru, dar În orice caz, dacă vreți să faceți cumpărături, e ca un fel de shopping mall în aer liber, cam asta, un fel de galerii unde poți să vii și să cumperi tot felul de articole. bine, nu știu, n-am văzut atât de multe magazine până acum, trebuie să mai investigăm puțin. Dar sunt destul de multe opțiuni și de fapt Budva e foarte mare, adică e zona asta de plajă, bineînțeles mai sunt și stațiunile de pe lângă care cumva, nu știu dacă fac parte tot din Budva, unde am fost noi astăzi, dar inclusiv orașul, el se mai continuă, nu e doar zona veche și zona asta, mai sunt multe restaurante, multe magazine, mult am văzut. Aici am ajuns în paradisul mâncării. Sunt o grămadă de asemenea business-uri, pe cum este acesta Home of Gyros. Uite ce bine arată. Se intră la interior, grill, da? tot gyros. Grill. Deci dacă vreți ceva bun de mâncare, aici este zona unde vreți să fiți. Ar merge. Da, ar merge, uite câtă coadă este. Cam cât Ia costă, să vedem ce facem prima dată dacă vedem un loc aglomerat. Ne uităm pe Ne uităm review-uri. și pe review-uri. Și deci avem un gyros aici, văd că e 5.8 euro dacă e mare și dacă vrei să fie foarte mare este 6.4 euro. Și Nu sunt înțeleg de multe ce nu variante, dar mie mi găsesc. se pare că arată foarte elegant locația. Ce Nu ai știu de găsit, ce are Ea? nota 3,5, dar mai au o locație care are nota 5. Aha.
Ce spun oamenii? Unii spun că mai bine mergi să-ți iei gyrosul de pe partea cealaltă a Cred că străzii. ăștia sunt concurența, de la Mr. Da, Chef. probabil de au acolo. zis chiar ei. Nu știu ce să mai crezi acum. Exact, deci eu cred că e fix concurența care a dat acest Nu, review. mulți spun că e foarte, foarte bun. Da? Deci se mănâncă bine aici. Nu știu ce zic vis-a-vis, hai să vedem ce zic și Ia. vis-a-vis. Vis-a-vis cam care este feedback-ul. Vezi că între timp eu aș vrea să și intru puțin să filmez așa. Se de închide? tine. Nu Am neapărat. crezut că vrei să mă sperii. Nu știu, ambele locuri sunt recomandate. Sunt recomandate, Și dar nu stau lumea foarte bine în spune review. că e foarte bun prețul. Ia să vedem, pe ți-am spus, deci unul Da. tradițional e 5.8. Eu zic că e ok. Da, e bun prețul. Aș lua unul. Ai luat unul, nu? Uite, e destul de curat. E cu lipie din asta clasică, vezi că până la urmă gyrosul cam așa trebuie să fie, cu lipie din asta un pic mai groasă decât e la shawarma. Hai să luăm unul Ceapă extra roșie. largi. Vrei tradițional, vrei spicy, de care vrei? Tradițional. Nu l-aș Bine, hai să strica cu luăm alte tradițional, variante. da? Hai să luăm și noi, să mâncăm ceva bun. Hello, deci, one gyros traditional. I want it to be XL, yes. You're on YouTube now. I like your haircut. Thank you. It's very nice. Smaller, Yes, yes. It's like vintage. vintage. It Vintage. was long, but then I decided to do the Very nice. Very nice. I like it. So yes, so traditional XL, the big one. traditional XL. We are from Romania. Romania? Romania. Welcome Right. in Montenegro. We like it very much. It's You like it very much? Yes, it's very beautiful. Pretty, really. Yes, yes. Gata, Yasmin, am comandat. Îmi plăcea coafira tipei de la casă, ai văzut, era așa vintage. S-am bucurat că am foarte apreciat-o. Dar e foarte popular locul ăsta, nu știu Da? cum am nimerit, că nu era pe strada principală, dar intră, ies oameni în continuu, oamenii știu exact ce să comande, adică se da, vede da. că unii nu sunt pentru prima dată aici, sunt Păi da. cunoscătorii și cred că e o locație destul de nouă, arată bine, e îngrijit, Da, asta îmi place și am mie. așteptări mari de la Gyrosi. Ok. Thank you very much. Thank you. Mamă, Yasmin, fii atentă, e super mare. Nu mă așteptam să fie chiar așa mare. Aoleu, Deci chiar este XL, dar mi-e plouă în gură, spun că vai, ce eu când frumos mergeam în arată! Grecia, eram întotdeauna fascinat să mănânc gyros. Da, dar nu arăta niciodată atât de frumos, mi se pare că l-a pregătit așa, se vadă cartofii, să... Poate știau că filmăm și de aia, cine știe. Glumesc, Să dar nu vă oricum, așteptați să arate mereu așa, de nou le-au făcut că arată filmăm. foarte bine și chiar sperăm să fie gustos. Ca să recapitulăm informația, acest gyros imens a fost 6,40 euro, zic imens pentru că e destul de mare, adică pe care, hai, tu ești bine ceapa aia, pe care undeva la 2-300 de grame. Hai să-i dau, da? Hai să-i dau bătaie că se dezmembrează. Mamă, Te rog, mamă cât tzatziki are, nu Da. vine să cred. ai grijă cum îl mănânci, dar e Vai, e periculos. bun, bun. Mamă, nouă ne place foarte mult să mâncăm, ce-i drept. Și nouă ne rămân locurile în minte și prin prisma mâncării. Și mai avem noi discuții, vezi că ai Da. pe la gură. Mai avem noi discuții, mamă, să ne întoarcem acolo să mâncăm, sau mai ții minte când am mâncat noi pizza aia bună, nu știu unde. Poate să vorbim și despre gyrosul ăsta, cândva. Sperăm din suflet să vorbim de bine, nu? Băi, frumos, adică dacă îmi spui gyros, cam ăsta e gustul pe care mi-l doresc. E bună carne de porc, de la not combinat și cu pui, cu ceapă roșie, din abundență, deja a căzut pe o jumătate de ceapă roșie pe jos. Și cartofii arată bine și tzatziki e mult și bun. Foarte bun. Hai mai ia că Nota e 10. greu. Nota 10. E prea mare pentru mine. Da, da. Aoleu. Un pic greu de mâncat, ce Eu drept. simt tava că Dar bun. în condițiile în care pe aici, prin zonă, e destul de scumpă mâncarea, fiind un loc atât de turistic, asta chiar e o opțiune de buget. Și totuși au și câteva mese înăuntru, locație curată, recomandăm. Thank you, very good. Thank you, bye-bye. Vă spunem așa, foarte, foarte sincer, că dacă veniți pe aici, chiar merită să vă opriți să mâncați un gyros, că... Mai ales dacă sunteți fan gyros. Da, chiar foarte, foarte bun, mare, adică noi l-am mâncat în 2 oameni, eu sincer, singur nu l-aș fi putut duce. Nu știu, s-ar putea să fi putut, dacă mă forțam. Adică a fost foarte bun, mie îmi place că nu are atât de... Adică gyrosul e un fel de shawarma, să zic, dar în pită,
Și nu are toate sosurile alea, usturoi, ketchup, maioneză, are doar iaurtul ăla grecesc, care e foarte bun, așa sărat, ca aici, parcă e mai gros, aici folosesc un alt tip de iaurt grecesc, care e mai... Ca o smântână, așa, și... Ca o smântână cu brânză, așa. Da. Da, și a fost foarte bun, deci e o variantă mai sănătoasă, cred eu. Da. Da, și sățioasă. Și accesibilă. Absolut. Nu face reclamă, dar mă gândeam așa ce. Ce beneficii mai avea, nu? Da, și hai să continuăm plimbarea pe aici, că parcă acum cu burta plină am și o altă viziune asupra Da, nu stațiunii. vezi că și eu m-am energizat, zici că Da, am băut parcă și un altfel espresso. văd lucrurile. Uite, aici, după un gyros, merge la fix și o berărie. Da, un pub, așa. Da, e un pub cu foarte multe tipuri de bere, vezi, dacă sunt cele de afară, vezi Da. că sunt multe variante expuse. Da, Vor fi de ce găsit bine și în arată interior. barul. Da, chiar arată foarte bine. Și da, uite că sunt și asemenea variante, cred că și înăuntru se cântă muzică live, e expusă și o motocicletă. Deci e un bar foarte ok. Poți să vii aici să stai, nu să faci o mică beție, să zicem așa. Ce? Alo! Păi eu vorbeam după o de zi sănătate plajă, și de da. beneficii. Uite, ai și un mini aici. Da, e chiar faină, e chiar fain pub-ul ăsta. Uite, și o mașină clasică, foarte tare. Oho, ce de baruri frumoase și pe aici. Iată, o grămadă de locații foarte dechisite, unde poți să vii să iei masa, să te relaxezi. Uite, aici au și șișa. Foarte elegant arată zona aceasta a orașului. Noi n-am ajuns până acum aici. Dar zici tu ce frumoasă e zona asta. Uite-te cu grădinile astea, ce bine arată. Da, Și locațiile de mai înainte erau chiar foarte elegante. cred că aici e și un hotel. Da, la da. față. Parcul. Da, foarte bine întreținută toată zona aceasta. În prima zi vedeam așa cumva și defectele Păi le stațiunii, vedeam. dar acum a început să ne placă din ce în ce mai mult. Uite și copacii ăștia uriași. Wow. Și unitatea asta, Da, și palmierii și unitatea asta de cazare arată Super bine, super bine. Și mă mai gândeam cu Iasmin la o chestie, că ei aici, neavând acel program ca la noi de reciclare a dozelor și a sticlelor, cred că de aceea erau atât de multe pe plajă, pentru că la noi, dacă s-ar fi lăsat, era cineva care le-ar fi colectat să le recicleze. Da, deci e un lucru bun într-un fel pe care noi poate că nu-l apreciam, Da. că ne gândeam ce trebuie să plătim mereu garanții. Da, dar Ne-am uite gândit că și noi. aici, nefiind programul acesta activ, oamenii, din păcate, lasă destul de multe mizerii pe plajă, mă refer aici la peturi. Vrând nevrând, toate drumurile duc la cetate și, într-adevăr, este un loc emblematic al acestui oraș. Noi ne bucurăm foarte mult să descoperim cât de frumos este să vizitezi Muntenegru. Eu, sincer vă spun, n-am mai fost până acum și sunt foarte plăcut surprins. Ați văzut și ce plaje superbe au. Prețurile considerăm că sunt unele chiar bune, nu? Decente. Și până data viitoare noi vrem să vă rugăm din suflet să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu, un hype, să deveniți membri și vă mulțumim din suflet dacă faceți asta. Vă salutăm cu multă bucurie și ne vedem cu mare drag în următorul vlog. Numai bine, pa!